termină tot scuza. Bă, bate puțin din palme. Nico, bate puțin din palme. Bate puțin din palme. Mulțumesc frumos! Aveți aici fanii focați, fani, am văzut strigau Florin, vor fetele să învețe salsa și baciata. Normal, la distanță de o palmă, Florine... Ce palmă, Radu, că nu mai era nicio palmă. Nu era nicio palmă. Bun, avem nevoie de notele jurului pentru Jive și apoi pentru salsa și baciata. Păi, mai întâi, dragă Adina, da? Am să-ți spun că cineva te induce în eroare. Și anume Veronica. Veronica? Tocmai ți-a trântit o minciunică. Pentru că eu mi-amintesc jive-ul lor foarte bine. Da. Și a fost unul din cele mai reușite. Nici de cum nu scârțâi. Însă noi suntem amatori. Am vrut să fie modești. Tocmai pentru că sunteți amatori, v-ați descurcat admirabil la lecția. N-a fost deloc o tentativă, a fost unul din cele mai bune dansuri la lecția de dans din sfaturi. Da, trebuie să dăm și notele. 9 pentru jive. 9 pentru jive. Salsa nu prea am văzut decât vreo 2 măsuri. Pentru că ați povestit voi foarte mult, dar al doilea dans a fost bun. Bravo! Așa cum spunea una dintre concurente, ei nu sunt profesioniști, ca atare nici standardele de notare nu vor fi așa. Eu nu pot să departajez cele două echipe și o să vă motivez de ce. Nu suflați. Echipa albastră, în aprecierea mea, a fost mai bună la coreografie, iar echipa roșie a fost mai bună la expresivitate. Așa că 10 la melodie. Și eu sunt nevoită să fac o departajare, dar pentru că nu sunt specialistă, voi nota imaginea cuplurilor de pe scenă și voi nota cu 9 cupluri de la auto. Avem și un scor care este... Avem un scor care este cam egal. La egalitate, Cuza și Auto, 80. Avem o probă nouă. Ea se numește Cursa Indiciilor. Cursa Indiciilor.
Da, vă explicăm întâi despre ce e vorba. Am aici un bol cu niște bilețe. Pe fiecare bilețel se află scris câte un nume al unei